Turururururu. Salut, Norbi! Ți-au dat strike. Ce? Cine mi-a dat? Ți-au dat strike. De ce? Nu știu, scrie videoclipul a fost eliminat deoarece încalcă termenii și condițiile YouTube. Știu, dar pot să fac înapoi live. Îți live înapoi. Dar de ce ți-au dat? Păi nu știu, dar auzi, tu mi-ai dat la cineva contul tău. Da? A. Păi atunci nu pot să-mi dai mie ăla, Subnautica. Ba da, că l-am șters la ceilalți. Pot să ți-l dau. Păi, De ce? nu așa m-am întrebat. Că știu că dacă dai la o persoană, la altele nu. Păi da, dar ăla și l-o scos ca principal de pe PS-ul tău, PS-ul lui. Da. Dar nici nu l-a băgat ca principal. Dar bă, nu știu de ce mi-au dat strike ăștia, dar nu mi-au dat strike, că dacă îmi dădea strike nu mai puteam face live. Știi? Sir Charles, I have a search warrant. See. E 22 de lei, e la But I do reducere. protest. Nu e online, e poveste mai mult. Mă înțelegi? Mai mult e poveste. Dacă îți plac poveștile, dacă nu îți plac... Hai că avem ok, acum mergem. Deci ăsta e ca și cum ai fi tu sub acoperire, mă înțelegi? Să descoperi cine a omorât, cum. Și are o grafică bună. La ce? 1,80. De ce? Ai intrat deja pe Da, am intrat. A, păi și care zici că e mai bun delay-ul? Tu cu cât îl pui când faci live? A, nu faci. Păi eu pun 1080. Care ar trebui să pun? Să pun 750? Cred că da, cred că te iau să nu pui, că iau copyright. Ah, Sir Charles was once a captain in the guard. A message to Sir Charles from Zacharias Greystoke, the victim. Am asta este, dacă e delay, ce-ți fac? Oricum cei de la YouTube nu știu care se uită. Tu auzi așa că e delay, că noi vorbim în gașcă și de aia auzi așa. Dar dacă n-ai fi în gașcă și tu ai vedea tot așa. Am o grămadă, frate, am 100 de jocuri. Ce, cu cât tera? 3 tera. Da, te aud. The 50th birthday of Și eu am Lord un tera, dar mai am 2 tera separat. Păi mi-am cumpărat. O să cumpăr, mă înțelegi? Cam nu costă. Eu am dat 70 de euro. It's Sir Charles Yellingham, the director of the club. I wonder who this man is. Zacharias Greystoke. Am și Far Cry primar.
A, păi și eu am o grămadă, frate. Eu am 200 de jocuri. Am și Facebook. Ce ai? Facebook. Guatemala, 1881. I don't think this is a... Care? Doctorul. De fore. Bă, frate, Place? eu nu joc de Forest, dar dacă nu-i dădeam la altul contul, poate ți-l dădeam ție. Pentru făceam la schimb cu Subnautica. Dar acum, eu, știi cum i-am făcut să scoată de pe PlayStation principal? Cum? Și Friday the 13? Da, am. Dar trebuie PlayStation Plus. Da? Trebuie? Da, da. Da. Și oare mai gătește meciul? Mai. No, eu așa am că mi-am schimbat parul ăla. La ce? La cont, să-l scot de pe principal. Salut, Cripine. Nu, bă, că odată ce schimbi parola nu mai ai... Nu mai ai jocul pe contul ăla. Ba da, Cum? Ce, Da, ce faceți, băieți? bine. Eu nimic interesant. Ceva nu e în regulă aici, băieți. Da. Da, Cripine. A zis ce faci? Mă joc. Tank. These antiques look... Da. Hai să vedem ce e aici. Oh, It appears Ar that veni it's a mai part departe. of a gold statue from Guatemala. așa. Are un buton secret ăsta, 100%. Nu trebuie. This piece has been cleanly and intentionally... ai și Red Dead Redemption 2. Da, am o grămadă, bă. Și eu am. Da? These trunks have just arrived. They're from Zacharias Greystoke's antique collection. Am o grămadă de jocuri. This metal globe is very impressive. Oh! Ok, să vedem aici. Bă, bijuterii, comore. Oh, uite inelul ăla care... Ia să vedem. The late Mr. Roberts' collection. Interesting. The men who own these collections are all dead. The late Mr. Sutherland's collection. Păi joacă, de ce nu joci Subnautica, că le-i super? Mamă, eu aș The late Mr. construi Smith's sub... collection. Ce aș face eu cu jocul ăla? The late Mr. Blinkhorn's collection. The late Mr. Bromsby's collection. Mi-i place. Da, te aud. Eu nu dau la nimeni. De ce? Pentru că aveam numai o factură și de la ce făcea la
photograph appears to have been faked or damaged. I'll take it. Ok. Ia să vedem ceva. E aici așa secret. Oh! Aici jos ceva. Nu. Bate lumina. Ia să vedem, mergem mai departe. Băi, e super jocul ăsta, bă. Oh. PUBG? Ai pus toate ouăle? Câte ouă ai băgat? Ai ce n-ai băgat 3? Nu, cu iubita mea. Da, punem delicat pe ele. No. Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mr. Greystoke was here at such a time. That's correct. I have no idea. What's this supposed to mean? Never mind. You have a fine collection at your club, with one disturbing thing in common. All the items are from our club members. What's this supposed to mean? Never mind. Okay. A murder at my club. What a disaster for our reputation. La jocul ăsta? Ei, nu cred că sunt mult. Așa se pare, nu? Trebuie, știu sfârșitul că femeia o să fie rea, să-i fure fata lui ăsta. Da. Ce? Ai văzut că ești la recomandat la Sherlock Holmes ăsta? E singurul care face live. Da? Da, uite-te numai. Mhm. Mr. Holmes? Și nu-i bun. There's no need to disturb us. Și ce faci cu Pride-ul? Trebuie să mă duc până acasă. O zis eu, E super. Black Flag? Alex. Da. Ok. Credeam că nu mă aude nimeni. Am terminat o grămadă de jocuri. A map of London and its Eu joc surroundings foarte multe jocuri. could be useful. My archive. I can always consult with it if needed.
It appears that part has been painted over. I need to find out what's underneath. Cât ai băgat? I need a pipette. Let's try to remove the paint with solvent. Aha, there's another person in the photograph. Is there anything I can do to help? Look here. There's a person with a swollen eye who was concealed within this photograph. A dispute of some kind, do you think, Watson? Possibly. But it appears to me a characteristic symptom of a rare tropical disease that is found in South and Central America. South America! Brilliant, Watson! Happy to help. Is it deadly? Tot. Well, there is a chance he survived. I shall ask Sir Charles, but who knows what he'll say. I have an idea. There is only one hospital for such illness. The Hospital for Tropical Diseases. I have friends who work there. Oh, yes? Well, the chances are slim, but I'll pay them a visit. If he's in London, they would have seen him. Într-o zi că joc, este când 10, 11, 12 ore, 3 ore, 4 ore, My analysis table. depinde cum mă simt. Uh, 4K. Smart TV. I can always consult with it if needed. Alex, Dar azi s-au mai închis un live. Cine? Ăsta de la YouTube. Bă, mi-au închis, cred că de ce am arătat pe omul ăla așa, cum ăla mort. Nu pot să arăți orice, știi? acum faci live? Dar nu mi-ai cumpărat. Da, că n-am băut. Cum l-ai luat? Ok, să vedem ce merge mai departe. A map of London and its surroundings. Cred că ar trebui să mă duc înapoi la club. Da. Da, hai să mergem la club. Let's go, man! Să descoperim, să vedem care este, cum e treaba pe acolo. Nu. Hai să vedem. Mersi. Hai să vorbim cu ăsta. Nu, cu omul ăsta trebuie să vorbesc. I found this photograph on your wall. You're in it, but do you know who these men are? Particularly the gentleman with the swollen eye. Oh, him. But that's poor Mr. Albiot. He died from fever during an expedition to Guatemala 14 years ago. We were searching a Mayan Quiche temple, but everything went wrong. We were unable to enter the temple and the expedition ended in disaster. I'm here, and here is Zacharias. And there is Bernard Marley, another member. He's over there, near the pedestal. By the way,
Turcanul, cam de 2-3 săptămâni. Must have been 10 years ago. Ia să vedem aici un pic. Oh, ho, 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 câte avem aici, bă. Așa, club. E bun. Alex, Da. Ce am? Alex, Zi. știi ce a zis să face creepy? Dacă vrea. Ce? Știi ce mi-a zis creepy că face? Ce? A zis că dă The Forest. La cine? Da, creepy, mie. E bravo lui. Poate ne jucăm toți. Eu nu joc de Forest, bă. Nu-ți place? Denis. Eu nu joc de Forest. Nu-ți place sau de ce? Trebuie să termin jocul. Păi nu acum, că încă nu mi l-a dat. Nu se aude pe live. Salut! Uite, mă joc aici, continuare la joc. Zi. Zi. Și avem niște arme, bă, poți să faci medicamente, medkit-uri și din astea 1.000.000, cât vrei tu îți faci. Bă, câte am 1.000.000 de medkit-uri, am 1.000.000 de din aia de desfăcut, am 1.000.000 de băuturi ca să fug ca mașina, să sar. Am ajuns într-o oră jumătate level 250. Păi bă, dar stai un pic, bă, dar stai un pic. Tu mă zbat joc de mine, ai zis că trebuie să descarc de Vision, acum spui că la de... Descarcă și Division, descarcă și Division, că jucăm. Da, dar nu mai Charles, pot, bă, I că believe șterg that it's toate time to jocurile pass și on nu the vreau să leadership of șterg your jocul. club to someone else. I don't understand. Păi vreau să You were charged with the termin murder of jocul ăsta, Zacharias ăsta Greystoke. care îl joc You acum, murdered vreau him for să-l money and termin to și după further aia your career. șterg. What? This is an outrage. I have powerful connections. You will regret this. Nu am 3 tera și toate sunt pline. Da, mă, am 3 tera, am 2 tera extern și 1 tera în PS. Păi e full. Bă, ce am făcut ieri, Battlefield 5 nici nu șterg, nici dacă stau, nu știu ce. Nu șterg Battlefield 5. Ăla nu mă las de el. Nu șterg Battlefield 5. Ăla nu are rost să-l șterg. șterge jocuri, bă, Dying-Light-ul are 24 de giga în pula mea. Acum hai să fim serios, nu e un joc ca și alți jocuri de 100 de giga. Dying-Light-ul 24 de giga l-ai downloadat în nicio oră. Da, dar ți-am zis că e cam horror. Și de nu Bă, prea... nu mai e horror, bă, nu mai, îți jur,
zurcă, nu mai e horror după ce ești level 250 și tu ai armele care le avem noi. Bă, prietenaș, ascultă-le mine că nu vorbesc cu tine. Zi. Știi cum a făcut el cu Mihai? Bă, și noaptea mereu acolo că vine un glonțe la infinit. Bă, tu nu mai trebuie să încarci arma deloc. Tu știi cum îi ciuruiești pe tăți? E mai mare dragul să treci cu ei și cu noi trei, cu ăsta. Da, ai bani. Sau tu strici din banii aia? Ce? Nu, aici vorbesc cu Irina. What? Did you... And he's visiting and staying with us. Și el e la descărcare. No. Păi atunci ștergi Division și îl scortă ălălalt atunci. Miss Alice has visitors at night. I don't think it would be appropriate. Guess what, Mrs. Hudson? L-am Mr. șters. Wilde is here to study my father's L-am character for șters his deja. next play. And he won't be disappointed, will he? Nu, dar ai zis Father ăsta, nu, is am so ce faci, pig-headed. amu? I can't believe it. The Mai great era încă Sherlock 15 Holmes minute și standing in se front of me. descărca la I'm șters. sure that our two brains will. Brains. Ba, mă, la șters, mă. Dar îl pun apoi, nu. Stai că trebuie să ștergi înapoi ăsta. Sniper 3. Descarcă și spui dă-mi like-ul. Bă, deci, jur, de chestia a făcut ieri. Bă, deci... Dar sincer, ți-au zis glitch-ul sau nu ți-au zis? Nu, eu i-am zis după aia că el care a făcut nou, nu am găsit altul. Pe ăsta, cum îi zice, pe Robi. Cu mine a făcut, după mine nu i-a venit să creadă la făcut. Păi las că facem și eu o să fac live cu ăla. Bă, 250 level într-o oră jumătate am făcut. Păi așa puțin. Într-o oră, păi cu glitch trebuie să-l faci în 15 minute levelul ăla. Bă, dar e un pic de lucru, nu e că gata, faci. Mr. Wilde, your room. Charming. This is such a fascinating city. We need to talk. I'd rather not. You're going to Unde? be angry again. Goodbye, Trebuie să Mr. te faci Wilde. pe... Is it 5 o'clock already? I think I might go and ask Mrs. Hudson for some tea. My archive. I can always consult with it if needed. Am viață 275 de viață am. E bun. E bun. Merg noaptea pe pământ pe harta, pe bă, îi ciuruiești, îi spun eu, îi ciuruiești. Are ăsta, are un shotgun modat. Bă, ăla ce face, shotgunul ăla. Nu încarcă, ai 0 glonțe, 0 în armă, 0 glonțe, te atrage din continuu. Da? Oh, come on, Toby. Your soap bath couldn't have been as bad as that. My analysis table. It's useful for my work. It would be better to examine Wilde's belongings before he returns. Bă, trebuie să-mi găsesc... My archive. Păi stai să-l pun la descărcare. Am din alea de vândut, am din alea de upgradat armele 1 milion, 1 milion de vândut. Stai, ce mi-am pus? Că n-am făcut tot, mai fac acum imediat.
Păi da, da, glitch-ul e ușor sau e greu? Bă, primele minute, până te prinzi cu șmecheria asta, prinzi un simț pentru chestia asta, nu e greu. E un pic poate că e enervant după timp că te gândești, o băga mea și pula care nu a ieșit, o băga mea și pula iar nu a ieșit. Dar după ce ți-a ieșit prima dată, ai prins șmecheria, prietenaș, n-are treaba, capă asă. Așa a făcut și Robier, zice, bă, băga mea și pula coaie, zice, nu-mi iesă. Bă, nu-mi iesă. După ce zice, să mor tu, coaie! 1.000.000 am! Serios! Apoi ăla nici nu l-am mai scos din glitch ăla, tot numai glitch-uri. Vorbeam pe Instagram cu el. Tot făcea glitch-uri. Eu am o armă, uite, nu vreau să mint. Am o armă care face 13.000 damage. O seceră. Și cum omori boșii? Boșii? Dă-te, prietenaș, boșii nici nu trebuie armă. Mă duc, îi dau un pumn, îi dau și moare. Da? Vorbesc serios. Ieri, cum îi zice? Și tu ăla când a fost în arenă. Ăla mare care aruncă cu pietre când ești în arenă. Da, da, boss-ul ăla știu. Ieri s-a bătut Robi cu el cu pumnul și l-a făcut. Câți pumni i-au dat și l-au băgat în pământ? 2 sau 3. Atunci ai poți omorâ atunci ușor. E tare, bă, dacă ăsta e glitch. Bă, da, și facem putem, de seama că putem juca jocul ăsta și cum îl jucăm, prietenaș. Așa, easy. Și încă am jucat cu Robi, am jucat pe Nightmare, bă. Înțeleg. Dar Bă, ce zici de GTA? s-o tras prietenașul. O trebuie să facă nu știu ce misiune. Facă nu știu ce misiune. Pe Nightmare, fac pentru că n-ai voie să folosești arme. Trebuie să faci singur pe Nightmare și n-ai voie să mori deloc. Și dacă mori? Nu, dacă mori nu-ți iese skill-ul. A, înseamnă că e complicat, bă. Bă, e complicat că nu știi, dar... It would be better to examine Wilde's belongings before he returns. Mai auzit? Da. Da. Ce glitch pe GTA? Nu. Wilde's already making himself at home. Dai light. Wilde truly has a perfect disguise kit. Do actors really need all this? Păi la cât ai stat aseară? Până Honestly, dimineața ai no zis? narcissism. Până la 7, bă. Eu n-am mai putut, frate, că eu mi-a fost somn, nici n-am mai făcut live cu... My archive. I can always consult with it if needed. It would be better to examine Wilde's belongings before he returns. Da, mă, dar poate la mine nu o să-mi reușească. It would be better to examine Wilde's belongings before he returns.
Ia să vedem un pic așa. Ca cu Sherlock Holmes. Ce să cumpăr? De mult am eu jocurile. Ok. A map of London and its surroundings. It would be better to examine Wilde's belongings before he... My archive. I can always... My analysis table. This must be grease paint. Da. Face powder of an excellent quality. Da, da. I use the same brushes for makeup. I forgot my hat. Father? I'm just checking, You've got something on your face. Is it makeup? It might be. Practicing my disguises, you know me. No, don't touch that! No, no! Ah, Mrs. Hudson, with our tea. Not quite. We have a visitor. However, the lady is not so much angry as perplexed. Good day to you, gentlemen. My name is Mary Sutherland. I have come to you, Mr. Holmes, because I would give everything I have to know what has become of Mr. Hosmer Angel. Why the haste, Miss Sutherland? Mr. Hosmer Angel has disappeared, and my father, Mr. Winterbank, will do nothing. It makes me so angry. Mr. Windybank is your stepfather, surely, since the name is different? Well, indeed, I call him father, although he is barely older than myself. And your mother is alive? Oh, yes. Although I wasn't best pleased when she married again, and so soon after father's death, and to a man so much younger than herself. Ce?
What is your connection with Mr. Hosmer Angel? Terabit. I met him at the gas Dar ce fitters' vrei ball. să-ți cumperi? Mr. Winterbank did not wish for me a mother to Hard attend. extern, 3 tera. He never did wish us fortunate. But then father returned, and we could no longer meet. Why was your stepfather against your going anywhere? Da, dar scrie acolo Well, he didn't like pentru anything of that sort. He used to say that a woman should be PS4. happy in her own family circle. Did Mr. Hosmer Angel make no attempt to see you? Well, father was going off again in a week, and Hosmer wrote and said that it would Vezi be că better pot- for us not to see each other until father had gone. Da. After that, he stopped writing. Were you engaged? Oh, yes, Mr. Holmes. Right after the first walk that we took. Where does Mr. Angel live? I don't know exactly. I address all of his letters to the Leadenhall Street post office for collection. Do you have your own income? I do, from an inheritance. It was left to me by my Uncle Ned in Auckland. Then you have all that you could wish for, naturally. Well, I live at home and don't wish to be a burden to my family, so they have the use of the money. Is there anything else that you can tell me about Mr. Angel? He is a very shy man. He would rather walk with me in the evening, so as to be discreet. I put a missing persons notice in last Saturday's Chronicle. Here's a copy, and a letter from him. Haha, a love letter. Yes, I see. As I anticipated, this validates my deductions perfectly. What deductions, Mr. Mr. Wilde. Holmes, tell her. Deci asta e mafiota, asta e cea mai viperă. Alice. Aici în joc. Alice, asta e cea mai viperă. Ia zi-mi, mă, foaia aia care o luat-o, bă. This is strange. The love letter is typewritten. Good quality paper, quite smooth. Fairly common ink, nothing special. Dar cred că mai are ceva pe spate. This is strange. The love letter is typewritten. Good quality paper, quite smooth. Fairly common ink, nothing special. I'm waiting for the moment when you're We had a wonderful time together, didn't we, while your father was in France? Miss Sutherland only met with Hosmer Angel. Hei! Asta e ca în șmecher, căcatul ăsta de aici e ca în șmecher. I think this case is fairly obvious, don't you, Mr. Holmes? Băi, ăla e ca în șmecher. E ca în șmecher, băițașul. O lua foaia repede.
Cum adică nu mai ai ce joci? E gratis acum? Ăsta? Ce se bagă, mă? Ce te vorbești acolo, mă? Da, mă, dar și pe mine mă interesează la farming. Simulator. Da. De ce? Ei, nu, mie îmi place. Mie mi-l place. Da. Eu jucam cu glitch. Farming. Făceam glitch la el. Simulator, mă. You should try to let Mr. Hosmer Angel vanish from your memory, as he has done from your life. Then you don't think I'll see him again? I fear not. Then what has happened to him? Your stepfather married your mother for her money, and also enjoyed the use of your income. But with your personal advantages, it was clear that you would not remain single for long, even with him keeping you at home. He found a crook by the name of Mr. Hosmer Angel. He was paid to make you fall in love and promise your devotion, whereupon he would disappear. Oh, Mr. Holmes. No, I can't believe it. But we were engaged. Oh, it's horrible to think about. But thank you for all you have done, Mr. Holmes. Holmes, you could have been more diplomatic. De pula mea ce e aici? Dar pe aia noaptea cum îi omori? Ușor acum? Da, mă, cu... Cum îi zice? 2-3 glonțe ești mort. A, cu 2-3 glonțe, am crezut că cu un glonț. What is going on? Mr. Holmes, is everything all right? Oh my God. Go back to your flat and stay there with... It's ticking. I see wires inside. They could be connected to the cover. A fancy ticking homemade gift from a secret... What happened? Just a small bomb.
Somebody wants to kill me? What for? I don't believe that you were the target. Who then? Mr. Holmes, are you all right? I saw the bloke. I tried to catch him, but he escaped. Can you describe the man? He was thin, about 5'5", with black hair and a hair lip. Wiggins, tell us everything you saw. The fellow was watching your place, so I thought maybe he's a client. But then he took something out of his jacket and threw it, smashing your window. Hello? I shouted at him and he took off. I grabbed him by the sleeve, but he wriggled out of his jacket and left it. Hello. I'm sorry I didn't catch him, Mr. Holmes. You did very well, Wiggins. Now, let's take a look at that jacket. Here it is. Good job, Wiggins. Here's a penny. Oh, thanks, Mr. Holmes. Okay, let's go. What the hell? Okay. Let's see what's inside. There could be a hidden message that's been written with some lemon juice. No, don't touch anything else. There are ink stains. I could read the text. A poem. But what does it mean? This isn't a poem. It's a song called Rally Mohawks. That great moment when America rebelled against England's dominance. Then rally, boys, and hasten on to meet our chiefs at the Green Dragon. And I bet they hoisted a tankard of ale and invented a new nation. Along with deciding if this was the week they got to dump some tea into Yon Harbor. Why ever did he keep such a song in his pocket? JT are the owner's initials. Good job, Toby. Good job, Toby. Who tried to kill me, Mr. Holmes? Da. Trebuie. E cam... My archive. Da, și-o recuperat. That's not the one I need. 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 Alright, Salut. Here it is. Ah. Oricum eu nu joc joc. Eu nu joc până când nu termin jocul ăsta. Păi nu știu când îl termin. Peste 2-3 zile. Huh? That's all I can do for now. Let's try and get a few hours of sleep. Bă, dacă How can mi-l you dai... sleep when there is someone trying to kill me? How selfish. Îmi place mult Subnautica. Aș vrea să fac live cu el. Păi care e cingașcă? Удачка, acolo pe scrie
livrăm în doar 7 zile lucrătoare. Pulă fără cât 14. Păi stai un pic, stai că duminică nu lucră. Păi, am zis 7 zile lucrătoare, așa scrie la că îți livrăm orice colet în 7 zile lucrătoare. 7 zile lucrătoare. Băi, ești fost antrenor. Acum că am vorbit. Bă, nu, uite, să fie. He's so funny. Did you sleep well, Kate? Very well, thank you, Father. Is that Wild? Whatever is he doing now? He's transforming you into a legend. Oh, silly man. Kate, what's the matter? Well, I just came by to tell you that I'm going to the zoo with Alice. We'll be having lunch in town. That's kind of her, but I'd rather you didn't take advantage of her generosity. It's my birthday today, Father. I fooled you, didn't I? Of course I remembered. Here's some spending money. Go and enjoy your special day. All right. I'll go then. Kate. You never do anything right. All right. Come here. I've had enough of you not caring about me. I do care. I've just had a difficult night. Yes, Alice told me about the bomb, but you wouldn't. Kate, I only want to protect you. You don't understand anything. I wish Alice would adopt me. Don't be ridiculous. I don't know why my parents entrusted me to you. Did they really know you? Kate, come back! Damn it. Such a waste. This Alice, I have an odd sense about her. It's as if she's playing with Kate's feelings. This would be a good opportunity to investigate Alice. Oh my, I see you and Kate are best friends already. Thanks to Wild, my analysis table has been completely destroyed. Better not go outside. Mrs. Hudson is not at home. Force is not an option. A back room.
My archive. I can always consult with it if needed. Da, și Hunter-ul, vezi că Hunter-ul fuge și mai tare. Că de-aia zic eu că, bă, intră, ăia în Hunter, nu aia care vin după tine. Ăia mă Mrs. Hudson is not at home. Four. A back room. A back room. A back room. A back room. Nu. Nu cred. Da, bă, da, bine, dar glitch-ul ăsta care îl știți voi, trebuie să-l omorâți dintr-un pumn, nu din 10 pumnuri. Păi nașpa așa, bă. Și dacă tragi 10 glanțe într-un zombie, gândește dacă vine o grămadă după tine, tot îi omoară. Da, mă, dar știu, mă, dar nu mi se pare ok. A map of London and Poți its să ai arme surroundings. dacă îți dă, vine 3 pe tine și te omoară, poți să ai arme. Thanks to Wilde, my analysis table has been completely destroyed. My archive. I can always consult with it. Am de forest.